rasismul. Ce știi tu despre rasism, da, și xenofobie? Pot să vorbesc deja, da? Da. Eu doresc să vă zic așa, xenofobie și rasismul. Uitați, eu am trăit în Germania și cel mai mult xenofobismul este se vede la Germania. Nemțul tare nu iubește oameni diferiți. Germania очень не любит иностранцев. Это ксенофобия тоже. Dar din care motiv? Că noi nu suntem culturari. Noi nu suntem educați. Noi venim acolo la dânșă în parc, struțele îmblă, papagaii acolo zboară, iepurașe, dar noi animali fugim după dânși, facem zama din trânșe și țigănșile noastre moldovenii se duc acolo și încep în fântâna spăla țâțele și se așează acolo pe o gheală atunci când asta e ilegal. Ce se face? E limbaj care încită la ură. Tu folosești un termen ofensator pentru femeile rome și un mesaj stigmatizat. Foarte strașnic. Și generalizator spunând că toate femeile rome fac chestia asta. Nu toate, sunt și ruși și moldoveni și furau din magazinul vin și în pantaloni tătbac. Eu am trăit ca refugii, cum în limba română se numește. Și am văzut. Solicitan de azil. Da, apoi ei tăt băgau în pantaloni și paznici scoteau și multe ori filmau. Apoi cum poate să iubească statul și ala pe oamenii ăștia din diferite țări dacă ei își calcă drepturile și legile lor? Dacă în Germania nu e există, la dânși este pază, dar ei nu vine, nu controlează și tu faci în magazin liber, poți să te plimbi, înțelegi cum? Și noi trebuie să fim, în primul rând, când ne ducem într-o țară altă, trebuie să arătăm mentalitatea și cultura noastră, care, dacă noi suntem culturari și oameni, nicio xenofobie nu trebuie să se apare. Și majoritatea xenofobiei care apare, asta din motivul că nu suntem needucați. Că când am fost în Rusia, am văzut moldovenii noștri în limba română intră și spun niște prostii pe ruși, tocmai înșușesc urechile și mă fac așa ca să nu mă vadă și ni-i nerușine că eu știu pe dânșă că-s din Moldova. Я говорю, что в Германии мы когда приезжаем, ведем так неадекватно, что поэтому в основном вот там немцы очень не любят иностранцев, потому что мы ведем вообще нарушаем их законы, топчем траву, ловим зайцев, готовим из них борщ, воруем с магазинов. То, чего для них это странно, дико, пока немец оглянется и поймет, что его обкрадывают, уже все, алис капут. Вот. В России молдаване наши приходят в поезд, матерятся так, что мне стыдно сказать им вообще, что я с Молдовы. Мы должны, когда приходим в другие страны, проявлять культуру, воспитание, и тогда мы будем уважаемы и любимы любым народом, и не будет никакого ксенофобизма. Корект, Олег? Ну, прям корект, Олег. Я уверен, что ксенофобия îi taman atitudinea asta generalizatoare. Neamțul, moldoveanul, oricine care proiectează vina pentru fapta unor indivizi pe toată nația, pe toată etnia. Și dacă da, tu da, urești pe moldoveni, urești pe nemți, urești pe romi pentru faptele unor indivizi din etnie aceea, asta e xenofobie și asta e greșit. Asta e greșit. Ca și românii cu ruși, nu se iubesc unii pe alții pentru faptele unor ruși sau pentru faptele unor români. Мне кажется, что это неправильно, что мы должны любить друг друга. Asta e legea împărătească, să iubim unul pe altul. Și nu trebuie să răspundă cineva pentru păcate tatălui și a mamei. Corect? A strămoșii, moșii de-a noștri. Corect? De acord. Și dacă Ștefan cel Mare o elibera țara noastră de la Turcia, asta nu înseamnă că asta turci care acum sunt, apoi ei jinovieți ca și ei turci vineau și ne ucideau pe noi, da? Ok. Poftim? Oamenii au ascultat. Un sărășit special și mașez. Dar neamțul, dacă e bogat, el e bogat omul și nu o să îmbli cu furatul cu ce, dar noi sărași ne-am dus acolo, iepuri, degeaba, fazare. Sărășia nu justifică hoția. Nu justifică, dar... Zama îmblă prin parc. Dar de ce și ne vine pe oriet, pe măcuc, nu știu ce, în alege. Deci, special, nu sărășit, să devenim așa, da.